ceea ce se cunoaște e accesibil. Da, colegă, orice vreți să cunoașteți, mergeți pe ChatGPT sau mergeți pe inteligența artificială și în 20 de secunde orice cunoaștere vă este disponibilă. Și atunci, eu spun adesea, inteligența artificială este cel mai bun sclav, dar este cel mai oribil stăpân. Și asta înseamnă că trebuie să formăm tinerii noștri pentru a avea cea mai bună atitudine față de ceea ce încă nu se cunoaște. Și asta încercăm, ăsta este credoul acestor programe Apex Junior și Apex Scientific. Și e esențial să luăm copii încă de mici, încă clasa 6-a, 7-a, pentru ca ei să-și formeze mintea, să-și formeze gândirea, nu doar în a fi ultra performantă în a rezolva probleme puse de alții, ci să se întrebe, să-și pună întrebări. Și exact asta facem la Apex Junior prin viitorul aparține tinerilor creatori, tinerilor creativi, oamenilor care creează.